Salutare, bine v-am regăsit la un nou episod din Dino Park. Astăzi vom face câteva lucruri. Am uitat că nu am mulți bănuți, dar o să avem ceva de făcut. Vreau să vă prezint mai întâi ce am eu pe joc. Acum am. Stai să mai am eu aici. Nu mai m-am jucat. Am dinozaurul ăsta. Dar nu vreau să deschid, că vreau și ăsta să deschid. Așa. Mai întâi să vă prezint de aici. Dinopedia. Uitați-vă. Am bine. Uite, puteți să dați tot să vă uitați. Cu tot dau. Sper să vă placă episodul, să nu uitați să vă abonați și să dați like. Așa. Cam așa. Și parcă mai am. Am să am pe ăsta, o să-l am și ăsta. Aici, la comori. Comori, am multe comori. Nu știu, dacă ajung aici, nu știu. Uite, am bandajul, două din astea, de. Mai întâi încep cu ciubotele astea. Am o ciobotă, nu știu mai știu, ochelari și o mănușă. Și mă trebuie una și să ajung acolo. La fel și la cărămidă, banană și cuie. Și la bandaj, bețe și firăstrăurile alea. Și mai am ceva să vă arăt. La VIP, numai 2. Parcă ăsta e Harry Potter, ăsta cu bagheta. Cu zgârietura aia pe frunte. Dacă e Harry Potter. Așa. Din nou, dintr-un nou simplu, e chiar bun o leacă simplu. Mi-a dat ăsta. Și din ăla roz cu țepi mi-a dat ăsta. Fiți atent, ăsta, solcitor. Ăsta. Și unul din pete mi-a dat unul din ăsta. Uitați. Unul din ăsta. Uitați. De atunci. Și prietenul meu, vecinul meu are acest joc. Și cel mai bun prietenul meu. Hai să ne jucăm un pic aici. Așa. Dacă eu... Și ăsta. Dacă nu te-am testat. Să luăm și pe ăsta? Nu. Unde e ăla cu ochelari? Ăsta. Ce fain are ochelari aici. Bun. Perfect, bune. Să că l-omor pe ăsta. Bun. Bun. Poate am să... level 1 are nea bună. E obțidat. Bun. Mamă, l-omor. Bun. Îmi dă un pic scutul. Raha, n-am dat niciun scut. M-a omorât, dar oricum mă să câștig. Nu joc tare bine cu asta, nu dau bine pe verde și albastru. Ce bine. Îmi retrag cuvintele. Bum, ceacalaca. Și mor. Pa. Un like a boss. Așa. Acum aș juca unul aici.
Dacă mi l-a bătut pe ăla, care de ăsta 36, 38, nu joc tare bine cu el. Repede. Mamă! Am uitat că nu joc bine cu ăsta absolut deloc. Că pierd aici. Tu l-ai, doamne. Te rog, dar ce dă el pe iubire? Că pierd. Ia. Yes. Și... mă gândesc că l-omor. Pe naibii în cur. Bun. Bam. Te rog, nu mor. Poate câștig. Bun. Ce bine. Pierd. Am pierdut. Hai să vă arăt aici. Da, v-am arătat. Nu găsesc a treia parte a mapei. Aici, uite, am doi roboți. Sepi tot îl are pe ăsta, care mi-a zis, că are doi. Uite pe ăsta și pe ăsta l-are. Ăsta. Așa. Nu știu. Ce zice? Se schimbă aici? Se dau? N-are rost. Așa. Max aici. Așa, uite așa. Tica ramba. Așa. Uite așa. Așa. Hai bă, nu mai vă căcați. Așa. Ăsta-i șmecher. Cool. Bă, mersi. Gata. Haideți să ne jucăm un pic. Nu mai mi-o dinamic, nu cumpăr că nu le cheltuiesc degeaba. Hai aici. Dăm. Poate îmi dă o comoară sau nu. N-am dat bine. Yes. Aveam nevoie în asta. Ai, mama. Da, o reclamă, naibii. Nu vă distracați jocul ăsta, că degeaba. Nu e așa. Cum vă arată societatea, nu e așa. Așa vă arată, anumit, așa, fain. Dar nu e așa. Așa, bum, sper să fie cu noroc. Yeah. Poate să mai dai ceva prin alea două. Am uitat că e full acolo. Bum. Că dau aici, ce că am așa albastru și poate să-mi dai ceva. Bun. Mă scuzați că mai dau o dată, că vreau să o iau. Ce e asta?
Ușor transpirat. Bum, bum, bum. Hai cât dau, nu, aia dau aici. E frumos să dau la minus. Dau la merg. Nu, la minus. Vreau să dau publicitate. Îmi pare rău, îmi mai dau o dată. Dacă nu aveți chestii să vă uitați, dați mai departe. The new gold standard and first precision hair remover that instantly and painlessly sweeps away unwanted hair. Hold it like a pencil, use it like an eraser. With an 18-karat gold-plated head, gentle on all skin, the fastest, easiest, chain-free way to have beautiful brows every day. Vedeți la nu știu cât. Bum, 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 pa. Ia una, nici nu trebuie să dau la publicitate, că eu mai sunt. Bun. Mersi pentru capașină. Bun. Hai că dau la mine acum. Sau nu dau la mine, că dacă nu dau bine. Dau iar aici. Facem de ceva. Bun. O, am făcut asta. Oh, nu pot să unesc. Uite. Animalul ăsta nou. Uite, ăsta în cutie. Și ăsta la care se face. Am să le dau în alt episod. Yes, mai pot să fac. Bun. Yes! Tot la pterodactil pot să dau. Îmi place la pterodactil, că dacă am să-l fac, să-l dau la un episod. Yes, mai ciocan din asta. Într-un că... Vreau să dau o dată aici. Și asta mă încheiem episodul. Din clasa 3. Știu eu, da. Clasa 2 nu are cum, cutii, îți două oase, care nu se potrivesc. Unde vedeți că sunt oase, nu dați acolo, că nu se potrivesc. Și acolo nu o să fie nici un os. Poate mai putem să dăm unul. Da, Doamne. Nu mai putem. Da, cam atât cu acest episod. Noi ne vom revedea în alt episod. Deci ne revedem data viitoare.